Bună dimineața! Spuneți când suntem gata? Suntem. Doamnelor și domnilor, bună dimineața și vă mulțumesc că ați dat curs invitații. Una mai matinală de data asta. Am luat act de hotărâre pronunțată de Curtea Constituțională pe 3 octombrie, prin care s-a declarat neconstituțional articolul 16, alinea 2, litera E, din codul electoral, prin care se interzicea tuturor membrilor organelor executive și persoanelor care dețin funcții elective din partea partidului declarat neconstituțional de a participa la alegeri. Curtea a explicat că în articolul 16 din codul electoral nu au fost stabilite criterii de individualizare a restricțiilor dreptului de a fi ales și nu există remedii judiciare efective de contestare a deciziilor de aplicare a restricțiilor respective. Parlamentul este obligat să pună în acord legislația cu decizia Curții Constituționale. Reținând considerentele Curții Constituționale, astăzi, 4 octombrie, Parlamentul se va întruni în ședință plenară pentru a completa codul electoral cu prevederi care îl va pune în acord cu considerentele reținute de Curtea Constituțională. Astfel, în lege vor fi stabilite criterii de individualizare și posibilitatea contestării deciziilor administrative, așa cum rezultă din hotărârea Curții și din jurisprudența CEDU. 1. În primul rând, vor fi stabilite criterii de individualizare a restricțiilor dreptului de a fi ales. Acestea se vor referi în principal la aspectele care rezultă expres din hotărârea Curții Constituționale de declarare a neconstituționalității partidului politic șor, agrupării criminale. Adică. 2. De asemenea, legea de completare a codului electoral va prevedea și remediu judiciar efectiv, adică posibilitatea contestării la Curtea de Apel Chișinău a deciziilor administrative prin care se vor aplica restricțiile respective. Ca să fie clar, grupările criminale organizate nu sunt compatibile cu democrația. Curtea Constituțională a spus asta foarte clar atunci când a declarat gruparea criminală șor în afara constituționalității. Grupările criminale atentează la securitatea națională și la procesul unor alegeri libere și corecte. Parlamentul are obligația de a opera modificări în codul electoral care să fie în acord cu constatările Curții și jurisprudenții CEDO. La modul practic, restricțiile de a candida la alegerile locale din 5 noiembrie 2023 se vor referi în mod clar la persoanele care nu pot fi admise în calitate de concurenți electorali. Este vorba despre persoanele cu statut de învinuit, bănuit sau inculpat în săvârșirea infracțiunilor care au fost menționate ca argument de curte la declararea neconstituționalității partidului. Au realizat nemijlocit acțiuni care au constituit argumente reținute în hotărârea Curții Constituționale de declararea neconstituționalității partidului. Au fost excluse din scrutinul electoral anterior ca urmare a încălcării principiului finanțării legale comise în mod intenționat sau au fost incluse în sancțiuni internaționale reținute iarăși în cuprinsul hotărârii Curții Constituționale. Instituțiile statului, Inspectoratul General al Poliției, Centrul Național Anticorupție, Serviciul de Informații și Securitate,
Procuratura Generală vor prezenta informația cu privire la persoanele care cad sub incidența acestor criterii. Comisia Electorală, în baza acestei informații, va adopta lista persoanelor ce nu pot fi înregistrate în calitate de concurenți electorali și o va prezenta organelor electorale, care vor respinge persoanele menționate în calitate de concurenți electorali sau vor anula înregistrarea concurentului dacă acesta este deja înregistrat. Aceste decizii ale organelor electorale pot fi contestate la Curtea de Apel Chișinău în termen de o zi de la data adoptării hotărârii. Aceste reglementări sunt deja efective prin decizia Comisiei privind situații excepționale din 4 octombrie, iar organele electorale au obligația ca chiar din acest moment să se conformeze noilor prevederi. Nu vom admite ca grupările criminale să fraudeze procesul electoral. Vă mulțumesc și sunt la dispoziția dumneavoastră pentru întrebări. Domnul Rosu, ați menționat despre faptul că aceste restricții sunt impuse persoanelor din partidul neconstituțional, dar cei care au probleme cu legea și au dosare penale, statut de muniți, au vorbit în anumite dosare din alte partide, vor putea scade legea sau cad sub incidența acestei legi? O să vedem lista pe care o vor prezenta Serviciul de Informații și Securitate, Procuratura Generală, CNA, alte instituții relevante și o să vedem care și din care alte instituții se regăsesc acolo. Pentru că acolo este așa, un conglomerat de bandiți care cu ajutorul Moscovei încearcă să profaneze procesul electoral în Republica Moldova. Această listă va fi oferită de organele care le-am menționat. Domnule, vreau să ne spuneți, vă rog, dacă a fost solicitată opinia Comisiei de la Veneția atunci când a fost aprobate noile prevederi ale codului electoral, și pentru că, de exemplu, reprezentanții Codului Partidicioros susțin că ei sunt în favoare, pentru că nici nu a fost solicitată Comisia de la Veneția, a fost solicitată doar după ce a fost aprobate noile prevederi ale codului electoral. Și de ce aceste modificări pe care le veți face astăzi nu au putut fi sau nu au fost făcute înainte de a fi? Toate au o consecutivitate. Noi ieri seara am primit și dumneavoastră decizia Curții Constituționale. Vă dați seama, nu puteai să intervii înainte de a ști care este opinia Curții sau decizia Curții Constituționale. Soluția pe care o am propus-o și vom propune astăzi, pentru că încă nu avem adoptat, azi urmează să adoptăm, noi, evident, o să o expediem în adresa și partenerilor internaționali, cu explicațiile de rigoare. Trebuie să avem, pe data de 6, începe campania electorală, deci nu suntem în situația de a ne permite luxul unor luni de zile pentru consultări și pentru dezbateri și așa mai departe. Deci suntem într-o situație într-adevăr excepțională. Am expediat în adresa partenerilor internaționali cu toate argumentele ce se impun. Și să ne spuneți, vă rog, dacă noile prevederi vor avea caracter retroactiv pentru cei care deja s-au înregistrat în Păi se menționează. Toți cei care Curtea Constituțională i-a menționat în fundamentarea, argumentarea deciziei de neconstituționalitate a acestor grupări criminale organizate, care au avut încălcări în trecut, care sunt în listele de sancțiuni internaționale. Deci acestea sunt argumentele în alții curți. Toți cei vor chiar dacă la momentul adoptării acestor modificări care se va produce astăzi vor fi înregistrați, Comisia Electorală Centrală va trebui să revină asupra acestor decizii.
Eu vă mulțumesc frumos, vă doresc o zi bună și urmăriți ședința de azi a Parlamentului. La revedere!